Salut, sunt Ioana și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Amintiri din perioada comunistă, colectivizare, teroare, dictatură. Să urmărim împreună o emoționantă confesiune. Am avut un caz la Dobrovă, tata lui Ion Schiopu, care a fost la Flacăra Iași. Care au stat, eu am făcut și în Dobrovă, a fost trimis în Dobrovă. De acolo m-a dat afară, m-a mutat urgent la Roneanu disciplinar, pentru că am cununat un milițian. Dar milițianul era din sat și făcuse școala de miliție și tatăl era căruțaș la un dispensar. Și ăsta a vrut să facă nuntă ca pentru băiatul lui. A adus CFS-ul, a adus... Eu am venit cu oamenii invitați, nuntă, cum se face. O răsunat satul și mai ales cu secretarul, cu nună, cu tare, lume. Nu aveam voie să intru în biserică. Și am reușit în biserică să intru împreună cu preperiții de la Meteo. Era sora lui, era mireasă. Și eram prieteni și cu preotul. Pe urmă mi-au arătat și poză din biserică. Erau infiltrați. Da? Securiști de... Și asta m-a dus în altă stare să ajung la Socola. Am făcut depresie. Îmi povestea moșul ăla, Schiopu, tata lui Ion Schiopu, care a fost la Flacăra. El, când vineau ăștia spuneau, țăranul spunea, dar să înscrie și măria voastră de Schiopu. Dacă nu se înscrie el, nu mă înscriu nici eu. Și ăștia o căzut pe el, cum erau soldați înainte și cu activistul de partid, cum erau. Și el scotea țiglul din, povestea scotea țigla din, și acum bine, scotea țigla din paravan de acolo, că avea casă cu oale, și fugea în păpușori, în pădure. Și nevasta știe unde, culcușul și ducea mâncare acolo. Și când l-a prins, până la urmă, l-a învârtit în jurul satului noaptea cu camionul și în față era, povestea el, în față era o mașină gaz 69 plină cu soldați. Și când ajungem lângă un iaz, aruncau chetroaie în iazul ăla și unul striga, băleu, nu m-a aruncat. Și ăștia spuneau, deci vezi, urmezi dumneata. Și faci, te înscrii sau nu te înscrii? Mă înscriu, haide să acămin. Acolo se făceau scris. Și când s-o treacă minus, dar nu mă înscriu cu nu discut și cu baba, lăsați-mă până acasă, avea să încrede în mine. Și dus au fost. Nu au venit până la Revoluție, tot așa au stat pe dealul. Au fost și oameni care nu au fost de acord. Regimul datului. Și eu am scăpat. Sunt mândru că am fost secretar fără să fiu membru de partid. Am condus comuna, oamenii m-au iubit. Am făcut lucruri frumoase, am botezat, am cununat.